Mă îndrept acum către dumneavoastră, domnule Robert Negoiță, sunteți primarul sectorului 3, ați câștigat un nou mandat acolo. Dumneavoastră știți de la guvern, în primul rând, dacă vor crește taxele și impozitele locale. Am văzut momentan doar o ordonanță de urgență care a fost cumva amână o posibilă nouă creștere pentru 2026. Dar totuși, în acest plan fiscal se vorbește de 2025. Nu cunosc. Toate guvernele până acum au scăzut taxele care vin către local și suntem cea mai subfinanțată administrație publică locală din toată lumea civilizată și vă spun că am făcut analiză comparativă de ceva vreme încoace, suntem absolut cea mai subfinanțată. Și ca să dau și cifre, în toată lumea civilizată, ponderea administrației publice, bugetul administrației publice locale în total buget consolidat este între 30 și 60% în toată lumea civilizată. În România, când am făcut eu analiza și de atunci au mai scăzut ca pondere, e sub 20%. Deci ne așteptăm la servicii publice din partea administrației publice locale în timp ce o subfinanțăm într-un mod cât se poate de acut. Haideți să vorbim principial despre buget. Până la urmă, nici o societate, nici o civilizație nu poate trăi fără buget. Bun, plecând de la o chestiune cu care suntem de acord cu toții, banii trebuie să-i colectăm de undeva. Cred că varianta corectă este și n-am lucrat, nu luați, dar pur și simplu că vin la administrația locală, sunt de ceva vreme, fac chestiunea asta, management public în administrația locală. Am să spun chestia asta, am mai spus-o, cred că trebuie să folosim fiscul, taxele și ca o pârghie de a descuraja anumite excese din societate. Și acum vă dau o chestiune care e știre și știu că nu e populară, dar tocmai de asta o și fac, pentru că e reală. Este nepopulară, dar reală. Avem prea multe mașini. Trebuie să găsim o modalitate de a descuraja creșterea numărului de mașini. Până la urmă o să ne sufoce. Ok, în afara Bucureștiului probabil că nu e așa de grav. Dar în București este inadmisibil că numărul mașinilor crește în fiecare an cu 10.000 de unități. Unități în plus, adică crește numărul unităților mașinilor care, ce credeți, ajung pe străzi, ajung pe trotuare, ajung pe spații verzi. Și de aia s-a gândit guvernul la această actualizare a taxelor, a impozitelor pe proprietate. Nu știu la ce s-a gândit guvernul, credeți-mă că nu am lucrat la chestiunea asta, dar dacă este să-mi dau cu părerea că de asta mă întrebați, da. Cred că pârghia fiscală este una care s-a dovedit, în alte țări s-a dovedit eficientă, mai sunt și altele, de exemplu, ai loc de parcare, ai dreptul să-ți înscrii mașină. N-ai loc de parcare? Nu poți. În lumea civilizată funcționează astfel de reguli. Pentru că, într-adevăr, este o problemă care devine acută în București. Asta cu numărul mașinilor. Ca să mai vorbim de traficul care devine din ce în ce mai insuportabil și aerul pe care îl respirăm devine din ce în ce mai viciat. Deci, dumneavoastră, sunteți pentru o creștere a impozitării pe proprietate în ceea ce privește autovehiculele, cel puțin? Da, fix asta am vrut să spun. Dar nu neapărat pentru a colecta mai mulți bani la buget, cu toate că sunt bineveniți întotdeauna. Nu poate trăi un buget fără taxe. Dar mai ales pentru că îmi doresc să găsim o pârghie prin care să descurajăm creșterea numărului de mașini.